Bună ziua frumoși mei pești, bine ați venit dragii mei, aceasta este etalarea pentru luna iulie, pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în zodia peștilor. Va fi o etalare generală. Înainte de a începe cu cărțile tarot vom scoate 3 mesaje, cele mai importante mesaje pentru voi, care trebuie să le auziți de la mine, da? De pe acest canal. Hai să vedem, pentru pești. Cele mai importante mesaje care trebuie să le audă pentru luna iulie 2024. Primul mesaj, responsabilitate. Wow! Interesant, trebuie să-ți asumi responsabilitatea. Vom vedea că este responsabilitatea actelor tale, că este responsabilizarea pentru mine însumi. Vom vedea la ce se referă, da? Creativitate, avem următorul mesaj pentru tine, și optimism. Interesante mesaje pentru voi. La capătul cărților avem verbul creator. Deci aici vorbim despre creativitate. Ce vrea să-mi spună aceste mesaje este că tu, din firea ta, sau în firea ta stă această energie de optimism, încredere în viață, să spunem așa. Poți să fii foarte cameleonic, poți să-ți creezi într-un fel sau altul în mintea ta trăirile pe care vrei să le ai, îmi vine să spun. Nu știu pentru cine sunt aceste mesaje. Ideea e ce faci cu aceste lucruri, pentru că tu poți să fii foarte optimist, tu poți să fii foarte creativ, să-ți poți crea cu gândul întâi imaginea a ceea ce tu vrei să trăiești, poți să creezi cu cuvântul aici, verbul creator avem, da? Și poți să materializezi într-un fel sau altul ceea ce creezi în mintea ta într-un mod foarte pozitiv. Ce faci cu această creație? Crezi că ești în stare să recunoști că tu trebuie să fii responsabil pentru ceea ce creezi? Pentru că poate să fie ceva bun pentru tine, dar mai puțin bun pentru alții. Te responsabilizezi într-adevăr în a crea cu adevărat într-un mod pozitiv pentru toată lumea? Pentru că aici e ca și cum această imagine are o persoană care s-a urcat pe broasca asta testoasă și are acolo cu ea, nu știu, anumite obiecte pe care și le ia cu ea și probabil că își asumă răspunderea pentru ceea ce își ia această persoană cu ea. Da? Nu știu dacă ești pe punct de a pleca undeva. Broasca testoasă ne poate vorbi de acest aspect, dar vorbim despre faptul că încă nu te-ai hotărât să pleci. Poate că tu vrei într-adevăr să-ți creezi o altă viață aici. Poate fi pentru unii dintre voi. Poate tu vrei. Ești optimist și zici, băi, ok, dacă eu mi-au bagajul și plec, ca să dau un exemplu, da? Dacă eu mi-au bagajul și plec, aș putea să trăiesc mult mai fericit. Vom vedea ce vrea să ne spună tarotul. Deocamdată cam asta e ceea ce simt să transmit cu aceste mesaje. Hai să vedem. Pentru pești, ce vrea să ne spună tarotul pentru luna iulie 2024? Vom face crucea celtică și de data asta o să scoatem cărțile pe față. Le vom vedea din prima, da? Ok. Situația. 8 de monede. 8-ul de monede este o carte a eforturilor și o carte a învățăcelului sau a practicantului. Practicant sau practician. Nu știu cum e exact corect în românește. Na, mă corectați voi dacă e. A responsabilității. Începem din prima, da? Eu mă responsabilizez să fac ceva aici. Sunt cumva
persoana care trebuie să facă eforturile în situația cu care mă confrunt. Hai să vedem. În mintea ta, 10 de spade. Ești decepționat sau, mă rog, dezamăgit, îndurerat, ești cumva la pământ din punct de vedere mental. Poate aici ai o exagerare pe negativ. Ești foarte, aici te văd, mesajul a ieșit de optimism, dar nu văd asta pe partea ta mentală coerentă, mă refer, da? Ori ești foarte dezamăgit, ori îți este frică, ar putea să fie, pentru unii dintre voi să vă fie frică, să vă asumați responsabilitatea. Pentru că 10 de spade ne arată o persoană la pământ care suferă. În mintea ta tu ești așa, tu vezi negru, nu vezi cu optimism eforturile sau responsabilitatea de care trebuie să dai dovadă. În subconștient avem împărăteasa. Împărăteasa poate reprezenta energia ta care este una foarte puternică. În subconștient, da? În subconștient tu știi că nu meriți această dezamăgire sau nu meriți acest tratament. Aici e un tratament urât. Nu meriți să te consumi atât, pentru că e un consum mental pentru unii dintre voi și tu știi, la nivel subconștient știi că poate ai dedicat prea mult timp aici, ai dedicat prea mult timp unei situații care probabil nu are rezolvare, te-ai consumat în exces pentru a depune niște eforturi și tu știi că nu mai ai, oricum nu ești valorat, e ca și cum aici, da? Știu că meriți să trăiesc mai mult sau, mă rog, să trăiesc mai bine decât trăiesc în momentul de față. În trecut, împăratul, wow, aici avem un parteneriat între un împărat și o împărăteasă. În trecut erai probabil mult mai țapăn, așa, să zicem. Erai tu cel care conducea această situație. Probabil că erai tu cel care dădeai cu pumnul în masă sau, mă rog, erai cel care susținea această situație și poate, de ce nu, persoana care dădea o structură a acestei situații sau relații. Vedem o figură de autoritate, bine, vedem două figuri de autoritate, acum nu știu dacă este vorba despre într-adevăr o relație de iubire pentru unii dintre voi, vom vedea până la sfârșit când vom avea și clarificările, dar cert este că în trecut te văd mult mai stăpân pe situație și pe tine. În prezent, în momentul de față, te văd consumat și depunând foarte mari eforturi să revii, îmi vine să spun, la energia puterii personale. Deocamdată nu ești în puterea ta personală. În următoarele 3 luni de zile avem Marele Preot. Pentru unii dintre voi poate fi o anumită disciplină cu Marele Preot, pentru că Marele Preot, la fel ca împăratul, vine cu reguli, norme și așa mai departe. Sunt anumite norme care trebuie să respectate sau anumite atenție la dogme. Dacă unii dintre voi aveți fixuri aici, eu trebuie să fiu o persoană responsabilă. Da? Avem foarte multă responsabilitate deja în această etalare. O responsabilitate pe care tu te obligi să o ai și te consumi foarte tare. Da? Nu uita că și tu ești o responsabilitate pentru tine, vine să zic. Nu contează aici, nu cred că vorbim doar despre femei. Aici vorbim pentru persoanele care, într-adevăr, au acest simț al responsabilității extraordinar de mare, exagerat de mare. Și aici pe viitor te văd încă în această energie de compromis și de nu contează că eu nu sunt bine, dacă m-am compromis, am intrat în joc până la capăt. E ca și cum aici, dacă religia sau popa ne-a unit, da? Că ne-a cununat de la biserică, nimeni nu poate să rupă această, indiferent cât de complicată e relația. Pentru unii dintre voi poate fi acest aspect. Concluzia, 9 de monede, independența. Aici vorbim despre unii dintre voi care, într-adevăr,
în următoarea perioadă, poate 3-4 luni de acum înainte, veți fi pe picioarele voastre sau cel puțin vă veți responsabiliza cu adevărat. Avem aici mesajul responsabilitate. Te vei valora probabil mult mai mult și probabil că nu vei mai face eforturi în zadar, pentru că aici pare că toate eforturile pe care le faci sunt în zadar. La capătul cărților, uite dezamăgirea despre care vorbeam și pesimismul. Aici avem pesimismul și energia asta a ieșit aici, mesajul ăsta a ieșit să spună că ești optimist, am spus la început, sau pur și simplu îți creezi, pentru că avem aici lângă creativitate, îți creezi o stare de optimism ca ceilalți să te vadă că tu ești ok și nu e prima oară când văd acest aspect la pești, de multe luni încoace văd acest aspect pentru unii dintre voi și aici e ca și cum care e responsabilitatea ta? Să le arăți celor din afară că vezi, Doamne, tu ești bine, dar uite-te puțin la tine ce energie ai. Că tu ești aici victima propriilor tale păreri, propriului tău sacrificiu. Te văd foarte trist. Te văd foarte trist. Te văd fără niciun fel de energie pozitivă în tine. Și probabil unii dintre voi poate ați căzut în patima alcoolului, atenție. Este foarte frecvent să vedem la anumite persoane, bineînțeles, din zodia peștilor, nu toți peștii sunt la fel, nu etichetăm, nu judecăm, este doar energia peștilor, energia lui Neptun, pentru că sunteți guvernați de Neptun, să cadă în patima pentru a fugi de realitate, cade în patima băuturii, a drogurilor și așa mai departe. Da? Deci aici am putea să vorbim, da? Putem să vorbim despre persoane care probabil ați căzut în acest butoi cu melancolie și vă necați amarul în băutură. Da, o mare tristețe, oricum. Deci e un suflet gol aici. Avem un suflet gol. Hai să vedem. Situația, da? Prima carte este 8-ul de monede. Eforturile pe care tu le depui. Hai să vedem ce eforturi depui. Deja sar foarte multe cărți. Cred că aici vorba despre multă agitație pentru unii dintre voi. 3 de monede și 4 de cupe. Pentru unii dintre voi, toate eforturile pe care le depuneți este să închegați o conexiune pe care ați avut-o sau pe care o conexiune cu o persoană. Dacă vorbim despre parteneri de viață, aici e vorba despre tu faci toate eforturile să demonstrezi că tu vrei, Doamne, să fie o echipă alături de persoana asta. Și bineînțeles că aici e vorba despre dacă suntem o echipă împreună, trebuie să facem împreună eforturi. Din punctul tău de vedere trebuie să facă eforturile și din partea cealaltă nu vine niciun efort. Tu ești singurul care vrea să construiască din nou, da, această relație. Și aici nu vedem de la celălalt niciun fel de celălalt e așa, ca și cum mă lași, acum vii cu de-astea, acum vrei să construiești, acum vrei să faci de-aia. Aici avem un refuz. Celălalt nu mai vrea. Pentru alții dintre voi, eforturile pe care le depuneți sunt pe plan financiar. Poate vorbim despre o propunere de colaborare. Dar aici la voi nu este vorba despre faptul că depuneți eforturi să semnați acea colaborare sau să intrați în colaborare cu cineva. La voi este vorba despre analizează un pic cu cine vrei să faci afaceri, cum ar veni. Da? Analizează. Nu te grăbi să faci nimic. Pentru că pe tine te văd foarte dispus să intri în această combinație, dar ți se spune nu, analizează un pic mai mult. E posibil să fie o colaborare de genul eu pun banul și tu pui talentul.
sau invers. Celălalt să pună banul și tu pui talentul, da? Atenție, nu grăbiți nimic, aici e ca și cum, nu, stai așa, stai. Pune mâna și vezi bine cu cine și cât e de talentată persoana aia, pentru că acum poate să aibă un talent la ceva anume și poate să-i lipsească alte talente care vă sunt importante ca această colaborare să funcționeze pe termen lung. În mintea ta avem 10 de spade. Hai să vedem ce cu gândurile astea atât de prăpăstioase pe care le văd aici. Ești terminat din punct de vedere psihic, din câte văd. Sau poate obosit foarte tare. Ia uite. Cu nebunul aici e vorba despre dragii mei, și 5 de spade. Cu nebunul aici e vorba despre curaj. Unii dintre voi nu aveți curaj să nu mai fiți victima circumstanțelor din viața voastră. În mintea ta se dă o luptă între a fi victimă sau a fi războinic sau nu neapărat, da, de ce nu, războinic aici, da? Ce fac? Tu în mintea ta stai și zici, băi, dar de ce nu am curaj să plec? De ce nu am curaj să mă ridic și să spun că eu nu vreau să mai fiu victima ta sau victima circumstanțelor? E probabil... Atenție cu cei care vă criticați aici. Nu, dragi mei, când vorbim despre responsabilitate, eu mă responsabilizez pentru actele mele. Nu știu ce s-a întâmplat în povestea asta de vedem aspectul ăsta. Dar de ce tu trebuie să stai aici să te gândești, vai de mama mea ce cruce am să trăiesc în relația asta, da? Pentru că aici nu neapărat văicăreala, ci este rana, domne. Deci eu trăiesc într-un mod conștient într-o relație în care sunt tot timpul pus la pământ, că sunt criticat, că sunt bătut aici, poate fi orice, da? Și te critici tot pe tine, de ce, Doamne, iartă-mă, n-am curaj să mă ridic și să-mi iau, nu știu, hainele de pe mine, nu-mi trebuie altceva, dar să plec de acolo, să fug. Lupta pentru unii dintre voi este asta. Responsabilitatea este, tu te responsabilizezi de spiritul tău, da? Pentru că aici nu mai vorbim de corp. Corpul pare că e la pământ. Probabil că ultima bătaie care ți-ai luat-o te-a pus așa la dungă. Dacă vorbim despre violență fizică pentru unii dintre voi. Ce eforturi mai... cât crezi tu că este responsabilitatea ta pentru ceea ce trăiești? Unii dintre voi, da, aici, mai ales dacă vorbim despre femei, aici vorbim despre femei care sunt maltratate în ultimul hal. Da? Și într-un mod din ăsta josnic, pentru că aici avem o persoană care nici măcar nu interesează dacă tu mai poți să te ridici de la pământ sau nu. Nu te mai critica și tu, fii responsabil cu tine. Care e partea ta de vină? Nu încerca să să-i scuze celuilalt că vezi, Doamne, nu, lasă că, nu știu, habar n-am, nu vreau să mai dau, să-mi mai dau cu părerea aici. Dacă nu vorbim despre violență fizică sau verbală sau psihică aici vorbim despre persoane care în mintea lor și-ar dori să aibă curajul să plece, dar nu au. Dacă vorbim pe plan financiar, în mintea ta tu nu te văd foarte încrezător. Că e bine să faci colaborarea asta. Cred că mintea ta este foarte ageră. Aici avem 10 de spade, 5 de spade. Ceea ce tu vezi, pentru că spadele sunt mintea noastră, ceea ce tu vezi ca un dezastru ar putea să se facă realitate, pentru că tu ai foarte multă putere de creativitate aici. Da, aceste mesaje ne vorbesc despre faptul că ai foarte multă putere de a crea atât un dezastru, da? Să manifesti în viața ta, să materializezi atât un dezastru, cât și o colaborare frumoasă. Da, bineînțeles, aici se spune, analizează, nu te grăbi, nu lua nicio decizie, dar nici nu fi atât de prăpăstios.
Pentru că ai puterea să manifesti un dezastru, pierderi financiare și așa mai departe. Aici e vorba despre atâta timp cât tu nu ești irresponsabil, da? Și zici, ok, batem palma, hai să facem afacerea asta. Dacă tu nu ești, dacă pui răul ăsta înainte, într-un mod, să zicem așa, responsabil, da? Ca să mă leg de toate mesajele care le am aici, pun răul înainte într-un mod responsabil, pot să ajung să am o colaborare cu persoana cealaltă, depinde ce va ieși aici, aș putea să am o colaborare, să fie un nou drum pe care pot să-l fac cu alți colaboratori, da? Alte afaceri. Dar în momentul în care eu conștientizez că am atât de multă putere de creație și pot să-mi creez un dezastru în viața mea, dacă nu analizez destul de bine persoanele sau talentele persoanelor respective și mă arunc ca nebunul cu capul în afacere fără să mă gândesc, deci aici vorba despre asta. Sunt conștient că pot să creez eu singur un dezastru dacă nu mă responsabilizez de negativitatea minții mele, sau sunt conștient că dacă intru ca nebun în afacere fără să analizez situația și afacerea, bineînțeles că pot să creez eu singur un dezastru în viața mea. Am puterea să fac atât pozitiv cât și să creez atât pe pozitiv cât și pe negativ în partea mea financiară, da? În subconștient avem o împărăteasă. Hai să vedem. Uite idee aici. Un nou început. Și întotdeauna vin cu noi începuturi și se repetă împărăteasă. Foarte interesant. Pe parte conștientă, tu ești foarte agitat și ești foarte speriat și ești foarte nu știu cum, că vei pierde și că nu e bine sau, mă rog, pe plan financiar, da? Dar în subconștient tu știi foarte bine că e foarte ok să închei contractul ăsta cu persoana asta sau persoanele astea. Colaborarea, da? Tu știi foarte bine că pe tine nu te face, e ca și cum aici pe mine nu mă face pierderea într-un fel sau altul, da? Unei sume de bani în cazul în care vorbim despre un investitor, că poate tu ești la care investește și celălalt vine cu talentele, cum am zis mai devreme, da? Aici e vorba despre puterea mea, băi omule, pe mine nu mă face, da? Tu știi că pe tine nu te face investiția sau colaborarea asta, dacă e să pierzi bine, dacă e să meargă bine, iară bine, deci aici e vorba despre ce vorbim cu atât de mult consum mental pe negativ. Tu știi ce e în mintea ta, ce haos îți produci tu singur în mintea ta. Eu nu văd lucruri urâte aici pentru voi, dragii mei. Acum voi știți cu ce vă alimentați. Atenție! Pe parte de iubire, dacă aici, dragii mei, dacă vă bate persoana de lângă voi, da? Dacă avem maltratare fizică, psihologică și așa mai departe și tu încă te învinovățești doar pe tine, tu te învinovățești de ce nu pot să plec, da? De ce nu pot să-mi iau ce am pe mine, chiloții de pe mine și plec, da? Mi-e frică, mi-e foarte frică să părăsesc persoana asta, pentru că dacă mă prinde, aici e vorba că în subconștient tu știi foarte bine că n-ai ce, cum să zic, câte șanse mai vrei să dai? Tu ești foarte conștient câte șanse ai dat. Crezi că ai dat la șanse în care te-a făcut așa cumva să te simți foarte bine o perioadă, poate te-a pus pe un piedestal la un moment dat persoana asta și tu în subconștientul tău a rămas doar asta. Dacă plec oricum o să vină după mine, o să mă caute, o să ceară iertare, o să mă trateze bine o perioadă și așa mai departe, toate lucrurile astea le știi. Tu în subconștientul tău știi foarte bine că nu meriți tratamentul ăsta pe care ți-l oferă această persoană, da? Pe care ți-l dă această persoană. Tu știi că ar trebui să pui punct tuturor șanselor pe care le-ai dat. Ar trebui să înveți să te respecti mai mult, să fii responsabil pentru tine, pentru viața ta, pentru corpul tău, pentru mentalitatea ta, mentalul tău, da? Pentru că aici vei rămâne cu niște traume care
Probabil greu te va mai scoate și vreun psiholog de acolo. Mm? Pe de altă parte, dacă nu vorbim despre maltratare și așa mai departe, aici e vorba despre acea energie de laș, ca și cum, băi, de ce sunt atât de laș sau de fricos și nu vreau și nu reușesc să mă rup, să plec, să plec în lume, să mă duc să nu mai știe nimic de mine. Da? Chiar dacă aici nu vorbim despre acea maltratare, da? În subconștientul știi foarte bine că singura soluție pentru orice persoană pe planeta asta, în momentul în care trăiește așa, trăiește într-o relație chinuit, da? Chinuit cu certuri, cu mult stres, cu, nu știu, cu scoateri de ochi, cu ce-o fi aici, multe lucruri sunt aici. Știi foarte bine în subconștiente ca și cum tu, dacă ai avea o prietenă care trece prin ceea ce tu treci, sau un prieten, ea îi spune, băi, fată, bagă-ți mințile în cap și du-te departe, dar tu nu o faci. Deci tu lecția, teoria, hai să zicem așa, teoria o știi foarte bine. La practică e complicată aici la voi. Tu nu te valorezi pe tine într-atât încât să-ți iei taurul de coarne așa și să zici, nici eu aici nu mai stau. M-am consumat destul, am făcut prea multe eforturi și n-am ajuns nicăieri cu tine. Despre asta e vorba aici. Da, hai să vedem ce ai cumpărat ăsta în trecut. Împăratul poate fi multe lucruri. Moartea. Uite 5 de cupe care se repetă, l-avem aici în energia ta generală. Pentru unii dintre voi, dacă vorbim despre violență fizică sau, nu știu, psihică, psihologică, aici vorbim despre o persoană care întotdeauna a promis că o să se comporte altfel și niciodată n-a făcut-o. O persoană tiranică, probabil, ai de-a face cu un narcisist sau ai de-a face cu o persoană foarte violentă. Dacă a căzut pe băutură, în același timp lucrurile s-au schimbat din ce în ce mai rău. Da? Deci aici vorbim despre promisiunea. De câte ori te rupea în două, cum ar veni, după aia promitea că o să se schimbe. La începutul etalării, când am așezat cărțile, am spus că tu pare că în energia din trecut erai mult mai sigur pe tine cumpărat aici. Dacă tu în trecut erai mult mai sigur pe tine, ceva s-a întâmplat în viața ta. Acum, moartea poate să fie o schimbare foarte radicală în viața ta în trecut, care, nu știu dacă e vorba despre faptul că relația dintre voi doi s-a schimbat, pentru că aici a existat, poate pentru unii dintre voi, nu știu, un abandon, o trădare, o mare tristețe aici. Poate unul dintre voi doi, ori tu, ori celălalt, aici l-a dezamăgit pe celălalt atât de tare încât asta a transformat în totalitate relația voastră. Acum nu mai ești tu victima, ci ești victima celuilalt în prezent. Înainte, probabil că, mă rog, cine era victimă în trecut, acum este agresor cumva. Ar putea să fie. Pentru alții dintre voi, pe parte de finanțe, de exemplu, ar putea să fie că statutul vostru s-a schimbat în ultima perioadă, ați avut probabil pierderi financiare, s-au schimbat o grămadă de lucruri, poate s-au schimbat, nu știu, s-au terminat niște contracte,
pe care le-ați avut cu alte instituții în trecut, toată siguranța financiară pe care o aveați în trecut, la un moment dat a început să devină din ce în ce mai instabilă, să spunem așa. Putem să vorbim despre eșecuri aici, da? Eșecuri financiare sau pierderi financiare. Pierderea locului de muncă, în cazul în care nu vorbim despre afaceri. Ai pierdut cumva tot ce ai avut. Pentru unii dintre voi, probabil că ați pierdut tot ce ați avut. Și acum sunteți în a reconstrui, într-un fel sau altul, o nouă structură pe partea financiară. Încă mai ai contacte, îmi vine să spun, încă mai ai cu cine să colaborezi sau cel puțin încă poți să ceri ajutorul unor persoane care te pot ghida înspre alte oferte, în cazul în care nu vorbim despre afaceri și vorbim despre un job. Da? Dacă nu ai un job în momentul de față, eu cred că într-un mod subconștient tu știi că există undeva o ofertă pentru tine, dar încă nu ai curajul să acționezi. Poate fi pentru unii dintre voi că intuitiv știți unde ar trebui să mergeți, dar încă nu vă duceți. Pentru că sunteți cumva într-o depresie, vine să spun. Dacă ați avut pierderi, ați avut afacerea voastră și sunteți într-o depresie, pentru că ați pierdut tot și acum trebuie neapărat să încercați să vă ridicați într-un fel sau altul, să reconstruiți, să vă căutați un loc de muncă, ce-o fi, aici e vorba despre nici nu am putere să mă ridic. Da? Cu 10 de spade și cu 5 de spade este lupta dintre corpul care nu poate, pentru că atunci când e în depresie, da, persoana nu are vlagă în ea să se ridice, dar are chef să se mai ridice din pat. Și de ce lupta între lipsa de energie și dorința de a începe un nou drum ca să poți să îți revii din ce în ce mai bine sau mai repede, da. Ni se cere optimism, da, ni se cere încredere, da, ni se cere să încercăm să creăm într-un mod pozitiv o anume colaborare, da, ni se cere responsabilitate, da. Deci sunt foarte multe mesaje aici amestecate pentru unii dintre voi pe alte planuri. Hai să vedem. În viitor, următoarele 3 luni de zile, Marele Preot. Hai să vedem cu ce vine, pentru că am explicat câteva cuvinte mai devreme. Avem, wow, Împăratul din nou și Marea Preoteasă. Pe partea emoțională, pentru cei care vă luați bătaie, de exemplu, da? Pentru pentru că și bărbații să maltratați, nu doar femeile. Pentru unii dintre voi, dragii mei, atenție mare, pentru că aici avem figuri de autoritate foarte importante pentru voi. Și dacă sunteți maltratați sau nu, aici vorbim despre importanța cuvântului părinților, este foarte mare pentru unii dintre voi. Ce faceți? Voi sunteți copii de 5 ani sau sunteți oameni adulți care aveți capul pe umeri și sunteți persoane responsabile? Tot ce zice mama și tata e ca și cum, aici în Spania e un proverb extraordinar de interesant, doar că în românește nu știu, nu cred că sună la fel. Aici ce zice mama și tata va a misa, e ca și cum e scris, ca și cum ar fi scris în scripturi. Ce facem? Ca și cum ar fi cuvântul lui Dumnezeu. N-ai. Tu ești un împărat sau cine Dumnezeu ești tu? Ești copil de țâță la maică-ta și la taică-tu? Ai fost un împărat cândva și ți se cere să fii un împărat în următoarea perioadă. Când a murit autoritatea din tine? Tu nu mai ești autoritate. Pe tine te conduce mama și tata. Câți ani ai? 50? 55 aici? 65? Are mama și tata
80-90 de ani și încă zice ce trebuie să faci tu cu viața ta? Și responsabilitatea ta în viața asta care e? Doar asta? Doar să asculti ce zice mama, tata sau popa? Popa. Dacă popa zice, păi te-ai însurat sau te-ai măritat, îți rupe oasele, acolo stai, fata mea, că Dumnezeu așa zice, că trebuie să stai sub papucul soțului. Păi tu ce faci? Da, repet, câți ani ai? 5 ani? Trezește-te. Buf! Da. Pentru alții dintre voi, dacă aici e o mare responsabilitate, mare disciplină care trebuie cumva învățată, tu nu știi ce înseamnă cu adevărat, sau dacă știi, cel puțin nu practici. Le ai așa ca bagaj de cunoștințe. Ce înseamnă disciplină și responsabilitate, asumarea tuturor actelor a celui care mă tratează așa. Nu căutăm scuze celui care ne... Sau nu ne căutăm scuze nouă în momentul în care stăm așa și tot noi singuri ne maltratăm. Noi suntem proprii noștri agresori, atenție, da? Deci, eu aici nu pot să spun altceva decât că vorbim despre persoane foarte dogmatice. Avem o problemă aici cu unii dintre voi. Unde ai rămas fixat pe ce zice cine o fi, religia, mama, tata și așa mai departe, dogma aia care e băgată în capul tău acolo? Unde? De ce nu reușești să schimbi normele astea? În următoarele 3 luni de zile te văd într-o structură și mai rigidă în ceea ce privește atenție că te poți și tu să devii, cum am zis mai devreme aici, eu simt foarte multe lucruri aici și mă doare capul deja. Pentru unii dintre voi, dacă ați fost victime și vă veți transforma voi în agresori în această perioadă, aici sunt foarte multe șanse pentru unii dintre voi să deveniți foarte, foarte la dungă. Pentru că aici e atât de mare rigiditate, atât de mare fixația pe care o ai în ceea ce privește. Las că dacă tu m-ai bătut până acum, stai să vezi ce-ți fac eu de acum înainte. Pentru partea financiară, avem figurile instituției aici. Nu știu dacă unii dintre voi probabil că n-ar strica pentru unii dintre voi să faceți niște cursuri. Aceste 2 cărți ne pot vorbi despre ca tu să poți să îți revii din punct de vedere financiar dacă ai pierdut tot și așa mai departe. Dar sunt cursuri, atenție, nu sunt cursuri care trebuie să le plătești, sunt cursuri care vin de la stat. Interesează-te unde ar putea să existe cursuri gratuite care să te ajute, da? Să te ajute să te repui pe picioare în cazul în care nu ai un job, că ai pierdut tot, da? Aici dacă vorbim despre cei care aveți o afacere sau vreți să faceți o colaborare, vorbim despre colaborări foarte puternice aici, în următoarele luni. Colaborări cu instituții de stat vechi, de alea așa, din 1900, nu știu, zic și eu. Colaborări foarte puternice.
Vedem foarte multă stabilitate pe plan financiar, dragii mei. Deci nu e vorba de... Nu mai vorbim despre pierderi. Dacă am vorbit despre pierderi sau frici, aici nu. Nu. Depinde, bineînțeles. Dacă nu grăbești nimic, dacă ți iei timpul necesar să analizezi, da, situația foarte bine. Și foarte multă implicare putem să vedem. Deci e un fel de ca la carte aici. Disciplină, interes, investiție, și din partea ta și din partea colaboratorilor, din câte se vede. Da? Deci sunteți cumva pe aceeași linie aici, nu e niciun fel de diferență între voi. Concluzia, 9 de monede. Hai să vedem. 9 de monede ne arată respect de sine, siguranță, independență, da? Și avem 6 de cupe, 10 de monede. Pentru cei care nu aveți un job, aici ar putea să fie ca și părinții să vă poată ajuta sau să vă susțină într-un fel sau altul din punct de vedere financiar, sau de ce nu ar putea să fie unul dintre părinți sau neamuri, trebuie să fie cineva acolo care să vă îndrume către unde ați putea să vă îndreptați pentru a găsi un alt job. Poate unul dintre, nu știu, persoanele din familia ta au contacte suspuse care ar putea din nou să fie o altă opțiune pentru alții dintre voi, pentru a găsi un job, pardon. Concluzia este independența financiară, avem 9 și 10 de monede și avem și 6 de cupe. Pentru unii dintre voi este vorba despre reîntoarcerea la un job din trecut. Îți vei recupera statutul, puterea financiară, te vei repune pe picioare, dar e vorba de un job din trecut. Încearcă să cauți în toate joburile la care tu ai fost și ai fost bine, pentru că ai fost bine văzut, vei fi în continuare bine văzut acolo, ai fost apreciat și te vor aprecia. Vedem pentru unii dintre voi aspectul ăsta. Pentru cei cu afacerile, vedem că această colaborare poate deveni ca și cum ar fi o prietenie între voi, da? Deci se va încheia un nucleu între tine și asociații tăi, de exemplu, sau aceste instituții cu care vei face colaborări vor fi foarte bănoase și vor fi foarte strânse. Inclusiv, îmi vine să spun că vei rămâne prieten cu anumite persoane de acolo. Da? Din punct de vedere sentimental, emoțional, dacă tu, după cum am zis aici, te rupi de țâța mamei, pentru că dacă stai cu țâța în gură încă la 50 de ani, nu știu ce să zic, da? Și dacă tu te rupi de ce zice religia, părinții, cine o fi, că te ține aici așa, ca un cal, aici te văd că te vei recupera, dragul meu pește, te vei repune pe picioare și aici vedem, probabil, că în momentul în care tu te vei regăsi în sfârșit pe tine și vei pune preț pe tine și te vei respecta cu adevărat, ce se întâmplă este că o persoană din trecutul tău cu care tu ai avut o relație cândva se va reconstrui. Nu vorbim despre aceeași persoană din viața ta cu care trăiești în momentul de față. Nu, aici vorbim despre altcineva. Dar tu, în primul rând, trebuie să-ți recuperezi respectul de sine. Tu nu mai poți să stai în situația în care ești în momentul de față. Trebuie să înveți să te responsabilizezi și să ai curajul să pleci de acolo. Și aici vedem că tu, practic, următoarea relație pe care o să o ai va fi cu cineva cu care ai avut cândva o relație. Punct. Nu vă zic altceva. Este o concluzie foarte pozitivă. Eu rămân la mesajul că în această lună, pești, foarte mulți dintre voi aveți puterea să creați atât pozitiv cât și negativ. Depinde doar de voi ce faceți cu energia. Cât de mult vă responsabilizați de ceea ce tu vrei să trăiești de acum înainte. Pentru că poți să trăiești în continuare dezastrul ăsta sau poți să îți construiești acest minunat viitor. Da? Depinde de tine.
Nu mai am altceva, dragii mei. Wow! Foarte tare e talarea voastră. Pop, pop. Ne vedem data viitoare. Ciao!